colegi, dragi studenți, și mă adresez acum nu doar celor care se află aici în sală, așa multă lume nu am văzut niciodată în această sală, nu mai luăm nici pe șezuri, nici stat în picioare, mă adresez de asemenea celor care stau și în curte și se privesc în transmisie directă această întâlnire pe ecran, și celor din sala Shakespeare, unde am montat pentru a face față acest entuziasm, aș spune, am montat un ecran cu transmitere în direct. Iată, ne aflăm în cea de-a treia zi a vizitei domnului Marius Vargas Llosa la Cluj. După cum știți, duminică seara a avut loc un spectacol la Teatrul Național, o punere în scenă a piesei sale 1001 de nopți, regizată de către Andreea Iacob, o punere în scenă în care scriitorul peruan a avut surpriza să se pomenească actor, personaj și, în final, autor, adus pe scenă după ce a trebuit și a recitat și a citit din propriile replici din piesă. Pe urmă, ieri am avut la Aula Magna, la Universitate, ceremonia de decernare a titlului de doctor honoris causa. Domnia sa ne-a făcut această uriașă onoare de a accepta titlul de a veni în România, de a veni la Cluj. Și iată, astăzi am dorit neapărat, chiar dacă sala este mică, chiar dacă ne-am putut gândi la o sală mult mai mare, sau de ce nu, la un stadion, cred că am fi avut public pentru un întreg stadion. Dar a fost să fie la filologie această întâlnire cu necazurile legate de incapacitatea de a primi pe toată lumea, din cauza aceasta am instalat și afară și în sala Shakespeare un sistem de retransmitere. Deci avem ocazia, avem prilejul fericit de a avea în fața noastră, de a asculta răspunzând unor întrebări pe care domnul Gabriel Iceanu are să-i le pună, întrebări provocatoare care vor merge către esența scrisului, către inspirația profundă care îl ghidează pe domnul Mario Vargas Llosa. Nu am